Așa, bună ziua, bună ziua, bine v-am găsit, bine v-am găsit, cum vă simțiți? Ok, super, bun! Mulțumim, TED, pentru invitație și pentru că TED înseamnă Ideas Worth Spreading. Deviza noastră este Jazz Worth Spreading. O să vă spunem de ce iubim jazzul și o să avem nevoie și de colaborarea dumneavoastră. Bun, vorbim despre swing. Nu, în primul rând vreau să vi prezint pe colegii mei. Dan Ioniță la saxofon, Tudor Parghel, tobe, Ciprian Parghel, contrabas și Puiu Pascu, pian. Ok, swing. Swingul este stilul care definește cel mai bine jazzul și se bazează pe improvizație. O să improvizăm cu toți împreună. Fiți atenți, am nevoie să faceți așa, toată lumea. Toată lumea. Ok, bun. Să spunem că Tudor ne dă ritmul. Ok, nu vă lăsați. One, two. Adăugăm puțin bas. Puțin pian. Yes! Și puțin saxofon. Înseamnă improvizație vocală. Pe lângă improvizația instrumentală, avem și improvizația vocală. O să facem și noi imediat, pregătiți-vă, dar până atunci avem aici un basist extraordinar, care pe lângă faptul că este un instrumentist de valoare, o să ne cânte puțin cu vocea. Ia să vedem. Și voi țineți așa. Solo de tobe.
ghetove. Și acum atenție. Shubi dubi. Shubi dubi dubi. Shubi dubi dubi. Shubi dubi duda. Shubi dubi dubi di. La la la. Shubi dubi di. Shubi dubi di. Shubi dubi dubi dubi. Shubi dubi dubi duba. Zini ni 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 ni. La la la. Shudugudugudugudu. Shudugudugudugudu. Du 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 du. Asta a fost povestea despre swing. Urmează blues. Bluesul a influențat în mare măsură muzica de jazz. Bluesul exprimă o stare sufletească, nu neapărat de tristețe, cum crede toată lumea. Am obosit. Cred că o să cânt un blues lent. Bun. Ok. Dar stai puțin. Nu, stop, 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 stop. Ați văzut că și noi... Stop! Și noi improvizăm aici. Puteți aprinde lumina în sală, vă rog? Vreau așa, să vă demonstrez că oricare dintre dumneavoastră poate să se trezească dimineața și să compună un blues. Să zicem că... Hai să vedem. Să alegem o temă. Ce am făcut astăzi? Bună ziua! Bună ziua! Spune-mi un lucru pe care l-ai făcut astăzi. M-am gândit la discursul de TED. Ok, și? Ok, totul? Te-ai gândit? Bun, putem să-i spunem TED Blues. TED Blues, ok. Te-ai gândit la discursul pentru TED. Bun. Bună ziua, dumneavoastră, ce ați făcut? Am exersat discursul pentru TED. Ok, și eu o să cânt discursul pentru TED. Bun, te-ai gândit, ai exersat și concluzia o tragem. O să facem bine pe moment. Improvizăm. Bun, gata, suntem gata. M-am trezit de dimineață și bănuiesc că ai mâncat. Ai mâncat? N-ai prea mâncat. Un pic, un pic. Și-am mâncat. Trezit și am mâncat, și pentru că eram foarte, foarte stresat, discursul de la TED l-am repetat. Mi-am scris discursul, am scris și am tot scris și am tot scris, dar aveam mari emoții, știind că o să fim aici la Bulandra și o să mă vadă toată lumea și o să mă filmeze. Și ce e mai grav e că am doar 18 minute. Ia uite, 08, 07, 06, 05. Să-mi exprim discursul meu pentru te. Și noroc că a venit acest band extraordinar și a făcut de TEDx Blues. Everybody the TEDx Blues. Povestește-ne tu despre TED puțin.
Bun! Dă-te un pic! Și-o puțin. Și acum las pe băiuțul. Au! Mai mi, da? Și mă bucur că sunt aici alături de Puiu, de Cipi, de Tudor și de Dan Ionită la saxofon.